Bună ziua! Sunt șef Daniel. Astăzi vă prezint un masterclass de patisserie internațional, un desert exclusiv francezesc de la Paris. Este un desert care se numește Saint-Honoré. A fost făcut de două cofetari francezesc care se numesc domnul Lacam și Charabot, două patiseri foarte renumite. Saint-Honoré a fost creat în anii 1845 de un patiser care se numește Chibust. Denumirea Saint-Honoré a fost de la strada pe care magazin de domnul Chibust a fost. În 1863, Julien Auguste, un alt patiser, a ameliorat Saint-Honoré cu un blat de foietaj, pentru că înainte, prima dată, Saint-Honoré a fost făcut cu un brioche, un aluat de brioche, și când vin peste el crema și șuă la crem, tot timpul blata a fost foarte moale și nu pot să le mănâncă corect. C'est pour ça că a schimbat rețeta de la brioche cu un blat de foietaj. Acum, prima dată să facă o cremă vanilie. Pentru o cremă vanilie aveți nevoie de lapte, dar pentru că vanilie are un gust foarte bun în lapte, mai bine să bagă vanilie o noapte înainte. Să călzească lapte. Între timp, clarifiem ouăle. Am nevoie de 6 ouă. Am nevoie de zahăr, pudră. Și le-am amestecat până la când se devine alb. Eu fac o cremă patisieră cu amidon. De ce amidon? Pentru că si bagă faina aveți nevoie de 20 de minute să le gătesc. Dar amidon fac un sos patisier mai fin, mai cartifelat. Nu are nevoie să le gătesc 20 de minute. Să călzesc lapte. Lapte nu are nevoie de fiert foarte mult pentru că va reveni la foc și le refierbe. Trageți baton de vanilie, cum s-a rămas la interior tot semințe de la vanilie. Tot e bine amestecat. Acum se le bagă la foc și se gătească sos, cremă patisier, că se îngroasă. Durează 2-3 minute maxim, în loc de 20 de minute ca să facă cu faină. Cremă patisier e foarte frumos, foarte lucios, nu are niciun goloș în el. Voilà. Se lasă la temperatură de la cameră pentru că se răcească. Acum să fac un aluat de șu la crem. Pentru aluatul de șu am nevoie de
de 160 de grame de ouă, 90 de grame de făină, 70 de grame de unt, 30 de grame de lapte praf și 160 de ml de apă. Bagă unt tăiat în cubuțel, un strop de sare, un strop de zahăr. Între timp am pregătit două tafe, un pentru choux à la crème et un pentru alouat. Se pregătesc un cuptor la 180 de grade. Dès că unt este topit, aștept că să fac un clocot. Așa. Adaugă lapte praf. Fac un clocot. Adaugă odată tot făină. Amestecat. Revine la foc pour se le suc. Pentru că un aluat de choux à la crème are nevoie de bine o suc, adică aluat să nu se lipească pe catița, nici pe spatulă de plastic. Ok. Acum am luat un lighean, bag aluat de choux à la crème în el, să le răcesc un pic, pentru că nu pot să adaug o întregă, că aluat de choux à la crème e foarte cald, are nevoie de 40-50 de grade. Cu să răcesc repede, schimbă vas, e amestecat. Acum adaugă ouăle, dar ouăle are nevoie de atât cantarit, 160 de grame fix. Nu e bine deloc, e mai mult, donc să le amestec. După să le cantarit că fac 160 de grame fix. E că rămas le fac pentru deasupra să le coloreze. Acum, adaugă încet, încet, încet. Voilà. Da, este o probă că aluat e bine făcut, că fac un toc de pasăre. Luat un pic de aluat să lipească, pentru că nu se zboară folia în cuptor. Luat o poșă cu o duie.
așezează leșul. Păstrez un pic de aluat pentru că d'abord aici amestecat bine, cu focurița așa, fac o cruștă peste șu. Las așa. Acum fac blatul de la Saint-Honoré. Luat feuilletaj. Fac un cerclu rotund. Luat o formă, așa. Cu focuriță fac gori în aluat. Fac așa pentru că aluatul de feuilletaj nu se umple, rămasă așa. Și cu aluat de șu la crem se răsturnă peste el. Am rămas un pic de aluat, fac 2-3 șu la crem. Și acum se le bagă la cuptor la 180 de grade pentru 35-40 de minute. A trecut 35-40 de minute, am scos leșul de la cuptor și aluat de feuilletaj cu aluat de șu la crem peste el. Acum am nevoie să fac o cremă. Pentru cremă am făcut la crem patisier prima dată, este rece. Se le bag da un mixer. Am cantarit 600 de grame de cremă și 200 de grame de unt. Fac un cremă muslină. Bagă la mașină aici. Se amestecat până că devine un fel de consistență de maioneză, foarte bună așa. După că e la consistență de maioneză, se adaugă 200 de grame de unt, încet, încet, încet. Unt are nevoie de stai la temperatură de la cameră. Și aveți grijă că unt, tot timpul este un unt la 82% de grăsime. Tot unt e bine aglomerat, bine amestecat. E o cremă foarte frumos.
E foarte frumos la cremă. Pentru caramel am nevoie de 250 de grame de zahăr și 75 de mililitri de apă. Bag apa, zahăr, acum lasă să topesc, niciodată amestecat acum, pentru că pot să fac un bloc cu zahăr și apa. O să las să topesc singur. Între timp am luat leșul, am făcut în spate un gor mic, am pregătit o poșă și se umplu leșul la cremă. Am spălat la cuvă pentru că am nevoie de el să fac chantilly. Chantilly este smântâna de lapte dulce la 35% de grăsime. Este batut cu zahăr, se numește chantilly. Da. Să fac un chantilly foarte bun, aveți nevoie de două lucruri foarte importante. Adică cuvă o să intra chantilly, are nevoie de rece, foarte, foarte rece, se le bagă la frigider, și smântâna la fel, foarte rece, obligatoriu, pentru că si le două elemente nu sunt rece, nu se ieșit foarte bine chantilly. Avem nevoie de un pic de răbdare pentru că caramel nu se facă singur. Acum pot să-l amestecat, ca zahăr este bine topit, că devine deja un pic de culori aur, pot să amestecat, n-are problemă. E un culor foarte frumos. Se le opresc pentru că caramel continuu să facă. Se le bag în apa rece așa. Voilà. S-a liniștit. Acum pot să lucrez cu el cu foarte multă grijă. D'abord, un pic de caramel, așa. Pe spatulă. Să bag un pic de caramel aici. După să taiem amas crema, bagă crema muslin așa împrejur.
E acum cu foarte multă grijă, pentru că nu vă arde deget, pentru că caramelul e un pericol foarte mare. Se le așezează peste el. L-am ținut caramel în apa cald, pentru că caramel rămas un pic lichidă, pentru că caramel se devine repede tare. Cuvul e bine rece, adaugă 200 de grame de smântână lichidă cu vanilie, iar acum aici s-a amestecat până să devină chantilly. Dar să le supravegheze, pentru că pot să fac unt cu el, donc aveți grijă. Tot timpul se termină la mână. Da, e bine. Cu caramel care rămas aici, pot să fac un decor. Aștept un pic. Et voilà, le Saint-Honoré. Bon appétit!